Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Aici, Romania Electric Scooter. E bine, astăzi o să fac unboxing la această baterie externă Mi Powerbank 3 Pro. Un scurt istoric, înainte am avut Mi Powerbank 2S, versiunea de 10.000 mAh, care era mult mai mică și mai subțire față de aceasta. Însă a fost și mult mai ieftină, acea aproximativ 70-80 de lei. Asta este 200 de lei, dar și capacitatea este dublă, la fel și specificațiile, ca să zic așa, mai ales că asta încarcă mult mai rapid și mult mai bine, adică poate să dea afară 45 de W, ceva ce cealaltă nu putea decât să ducă un Quick Charge 2.0, cam atâta. Ce să o deschid așa? Am are sigiliul de securitate și până și aici, înăuntru. Înăuntru există niște cărticele cu care pe mine mă interesează. Aici avem bateria. Și aici și un cablu de încărcare USB tip C. Cam așa, USB tip C. Așa, USB tip C. Îmi place bateria că este bine împachetată, adică îmi dă senzația că este de calitate. Măcar ambalajul. Și uai, ce bine arată. Ce arată senzațional. Partea de sus există un sigiliu. Ce să fac și să se focalizeze cât de cât. O să rup acest sigiliu. Și avem porturile. Două USB-uri și portul de USB tip C. În lateral avem butonul care indică starea bateriei. Unul de față are aproximativ jumătate. Și dacă apasăm de 2 ori, teoretic ar trebui să aibă low power mode, adică dacă eu vreau să încarc, nu știu, un Mi Band 3, să nu-l ardă, să nu-l supraîncarc, ceva de genul. Dar se pare că la asta nu mai e nevoie. Iar în partea din spate, la fel, un sigiliu. Unde este trecută capacitatea bateriei. Sper că se vede. Mă rog, nu prea am cum să se fac să se vadă. Dar scrie 20.000 de mAh. E bine, cam asta este bateria. Este din plastic, dar este o singură bucată și îmi dă senzația asta ca și cum ar fi de metal. 2 milioane, sincer, n-aș plăti pe ea, dar având în vedere cât de bună este, și credeți-mă că bateriile de la Xiaomi sunt foarte, foarte bune, sincer, chiar se merită banii ăștia, având în vedere că duce până la 45 de W. Poți să încarci și laptop cu așa ceva. Cam astea sunt și specificațiile și o să le las un pic pe ecran. Na. Ea teoretic are 12.000 de mAh. Acum pe YouTube unele persoane au reușit să scoată și 14.000 de mAh. Depinde cum încarci. Dacă încarci, nu știu, un Note 9, telefonul pe care l-am eu, posibil să atingi, nu știu, 13.000 de mAh capacitate sau 12.000 sau nu știu, depinde de telefonul pe care îl încarci și depinde și de cablu. De asta am zis eu că poate încărca și laptopul pentru că duce până în 20 de V. Ceva ce bateriile externe trecute nu duceau decât, nu știu,
până 9V sau 12V, cam atâta. Pe scurt, bateria, eu zic că se merită. O chestie interesantă, la baterie nu am primit certificat de garanție, cel puțin cei de la magazinul Xiaomi au zis că nu mai au certificate de garanție pentru produsele astea, să zic așa. În caz de am o problemă ceva, am videoclipul acesta. Sper să nu apară probleme, dar dacă o să apară, cam asta e faza. Deci, bonul deocamdată. Chestie interesantă, la Mi Band 4 s-a primit certificat de garanție. Acum nu știu dacă e ok sau nu, dar mă rog, urmează unboxing și la acesta în curând. Deci, fiți cu ochii pe YouTube. Bine, cam asta a fost. Mulțumesc că v-ați uitat la mine și până data viitoare, salutare, pa, pa!